Vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom prepara dulceața de afine. Noi îi spunem dulceață, dar este o combinație între dulceață și un gem. Adică noi nu facem sirop separat pentru fructe, să rămână fructul întreg, le vom fierbe cu totul, decât că o să punem un pic mai mult zahăr pentru a se păstra mai bine peste iarnă. Cantitățile la această dulceață sunt următoarele. La 1 kg de fruct se pune 1 kg de zahăr. Eu o să pun un pic mai puțin zahăr pentru că el este deja destul de dulce. Adică la 1 kg de fruct o să punem aproximativ 800-900 de grame de zahăr. Cam acestea sunt cantitățile. Haideți să ne apucăm de ele pentru că e deja târziu și să nu ne apuce noaptea. Spălăm foarte bine fructele și eu le las, le umplu cu apă și cele stricate se vor ridica la suprafață, să știți. E un mic secret pe care îl folosesc de ceva timp și mi-e mult mai ușor să le aleg. Am ajuns și aproape de finalul rețetei. Trebuie să terminăm dulceața și cu un sfert de oră înainte, după ce încercați cu farfuria, să vedeți dacă vă rămâne picătura câteva secunde pe farfurie, pentru fiecare kilogram de dulceață, de fruct de fapt, puneți câte un vârf de linguriță de sare de lămâie. Eu o să pun sare de lămâie de această dată, nu o să pun lămâie. E mult mai la îndemâna mea și mult mai simplu. Acum o voi mai lăsa încă un sfert de oră și o încercăm iară, să vedem dacă e gata. Am încercat-o iar pe farfurie, este perfectă. Urmează să o punem la borcane, după ce se răcește un pic. După aceea nu o sterilizăm, punem capacele și o lăsăm să răcească de tot. Așa o să vă țină dulceața până la anul sau peste 2 ani de zile, fără să strice, fără să facă mucigai. Cam aceasta este simpla rețetă pentru dulceața de afine. Și așa se face cam orice tip de dulceață. V-am zis, dulceața pe care o facem noi este o combinație între dulceață și gem. Nu facem siropuri separat să lăsăm fructul întreg. Pentru că înainte, pe vremuri, cam așa se făcea. Noi facem o combinație între gem și dulceață. Cam aceasta a fost scurta prezentare a rețetei de dulceață. Dulceața pe care o facem noi, de afine. Dacă vi s-a părut interesant sau dacă v-a inspirat să preparați și dumneavoastră așa ceva, abonați-vă la canal, apăsați butonul de like și ne vedem la următoarea rețetă.
Vă urez o noapte frumoasă. La mine, pe mine m-a apucat, e aproape 12 noaptea. Au fost foarte zemoase aceste afine și a trebuit să fie foarte mult la ele la un foc încet. Așa că vă urez noapte bună și ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!